Din perspectiva nivelului 4, aș putea spune că aici, pe de o parte, suntem ajutați, pentru că nuanța aceasta afectivă, fiecare dintre noi a mai trăit-o. Dacă, de exemplu, cu privire la curaj sau temeritate sau forță sau putere interioară, poate că nu ne este foarte clar dacă vreodată am dat dovadă de ele. Cu privire la nuanța afectivă, să știți că ne este relativ ușor. Pe de altă parte, nu vă ascund faptul că tot complexul de nuanțe și de trăire care este caracteristic nivelului 4 al ființei, deși ar putea fi recunoscut și acceptat chiar foarte ușor, pentru că sufletul știe să recunoască ceea ce corespunde ca realitate manifestării sale. Da? Deci, cu toate că aceste lucruri le vom recunoaște, vom remarca că, deci, cu privire la iubire, cu privire la iertare, cu privire la respectul de sine, cu privire la respectul de ceilalți, cu privire la sinceritate, cu privire la omenie, cu privire la bunătate, cu privire la compasiune, cu privire la dărnicie și generozitate, la altruism, la sacrificiu, la devoțiune, vom remarca că aceste nuanțe, toate exprimate ca manifestare ale sufletului uman, mulți dintre noi nu am ajuns să le manifestăm oarecum constant. Și vom vedea, de fapt, deși sunt atât de mult dorite, apreciate, aceste calități și virtuți ale sufletului, vom remarca că ele poate sunt greu de manifestat, pentru că implică întotdeauna un efort de a le susține. Ofeream și altădată exemplul acesta al zborului. Ca o pasăre să se țină în aer, ea trebuie mereu să compenseze forța gravitației. Ea depune un efort constant. Și spațiul, aerul, curenții de aer, uneori potrivnici, sunt atât de bine cunoscuți de către o pasăre care zboară, încât ea reușește, prin bătăile sale de aripi, să se orienteze, să străbată curenții de aer, să ajungă la țintă, să se hrănească adeseori în aer. E bine, dimensiunea centrilor de sub Anahata Chakra, influența, coloratura lor specifică pentru un om obișnuit, este de așa natură încât reprezintă balastul, forța de gravitație care trage către în jos. Așa încât, de exemplu, nuanța afectivă a ființei noastre, dacă poartă coloratura atașamentului, ea va fi fluctuantă. Dau doar un exemplu. Pe parcursul acestui seminar vom dezvolta. Ce înseamnă? Este ca și cum noi am vrea să ne luăm zborul, intuim că orizontul, piscurile, peisajele sunt minunate. Mai mult decât atât, îi vedem și pe alții care zboară într-acolo, zborul lor este unduios. Adeseori se produce foarte frumos, bine orientat. Da? Ne face multă plăcere să observăm cocorii cum zboară în cârduri. Da? Și avem un sentiment de măreție când privim zborul lor neîntrerupt, compact și continuu, foarte inteligent. Da? E bine, începem și noi. Mergem, ne orientăm către valorile frumoase ale sufletului. Suntem emulați. S-a scris despre acestea. S-a spus de nenumărate ori cât de frumos este să lași sufletul să cânte. Să fie sensibil. Să se dăruiască.
Cât de frumos este să fii bun, să fii sincer, să fii altruist, sacrificial, generos, să-L iubești pe Dumnezeu, să-ți iubești semenul. Deci, în toate tradițiile găsim aceste imbolduri, oamenii pornesc zborul lor, dar se constată că acest zbor este fluctuant. Adeseori, ajungem din nou să ne apropiem cu zborul, uneori răniți, și să trebuiască, pentru că am obosit, să luăm o pauză, să ne odihnim, uneori cădem, suntem săgetați în zbor, suntem decepționați că în zborul nostru parcă nu am ajuns acolo unde vroiam, la ținta noastră, și ne regăsim, deși păsări care am putea zbura, având tot ce ne este necesar, ne regăsim mișcându-ne ușor, ușor, ca un pesperuș care are rănită câte o aripă sau care de-abia mai merge și se uită oarecum cu nostalgie la zborul fraților săi. Și el nu trăiește o condiție bună, se simte uneori vânat, nu este protejat, se simte singur, este izolat. Aproape că este rătăcit, pierdut și sigur că este greu, mai ales acum când este rănit, să depună efortul necesar pentru a-și lua zbor. Vedeți, dacă rănile pe care le primim în personalitatea noastră, care este centrată pe nivelul 1, 2 și 3, sunt de așa natură încât să parcă să ne fortifice nucleul personalității și să vrem să izbândim printr-un fel de forță care nu ar prepeți nimic, lovind chiar în stânga și în dreapta pentru a supraviețui, e bine, în dimensiunea sufletească, această schemă evolutivă nu mai poate să țină. Pentru că nu lupta, nu personalitatea, este nivelul care îi se cere acum să facă ceva pentru a trăi, de fapt, în universul care corespunde nuanței cele mai pure la care, să zicem așa, inimile noastre aspiră ca ființe umane.